Bine v-am regăsit, dragi prieteni! De astăzi începem o nouă serie care se intitulează Facem fizica de acasă. Vom face împreună mai mult de 20, poate chiar 30 de astfel de întâlniri, iar în aceste întâlniri vom discuta despre această carte, Fizica povestită. Ea ne va fi ca un ghid să trecem prin toată fizica fundamentală. Să începem! Ne aflăm cu toții închiși în casă, din motive care ne depășesc. Asta însă nu ne oprește ca să învățăm. Ce ar fi, m-am gândit eu, dacă am face niște lecții de fizică? Ce se întâmplă? Cu toții știți că am scris această carte, Fizica povestită. Mulți dintre voi m-ați rugat să detaliez capitole din carte și să povestesc o secțiune sau alta. Și atunci m-am gândit să trecem capitol cu capitol prin carte și în felul ăsta să facem vreo 20, poate chiar 30 de lecții de fizică. Iată cum vom proceda. Eu voi înregistra lecția de fizică înainte și o voi pune pe internet, pe acest canal de YouTube, în aceea zi și la același moment de timp. Adică marțea la ora 8 seara. Nu voi face lucrul acesta întotdeauna, pentru că câteodată sunt ocupat și nu am timp. Dar atunci când o voi face, vă voi anunța din timp. După ce veți vedea lecția de fizică atunci când apare, adică marți seara la ora 8, vă invit pe toți pe canalul nostru de Discord, Comunitatea Fizica cu Cristian Presură. Acest canal de Discord este cunoscut unora dintre voi. El, de fapt, este unul dintre cele mai mari canale din România, are aproape 5.000 de membri și se pare cel mai mare din lume care se ocupă cu știința, cu educația. Pe acest canal de Discord, odată ce intrați, îmi veți putea pune întrebări direct. Odată ce deschideți aplicația de Discord, intrați pe canalul audio, pe canalul de dezbateri, iar acolo mă veți găsi și îmi veți putea pune întrebări despre lecția respectivă de fizică. Eu, desigur, voi lua și alte întrebări despre fizică dacă aveți. Iar în plus, voi avea și un live streaming, în așa fel încât să mă vedeți atunci când vă răspund. Apoi însă, o parte din acele întrebări le voi înregistra și le voi pune pe internet sub forma unor răspunsuri. Înainte să începem lecția de astăzi de fizică, aș vrea să vă vorbesc câteva cuvinte despre cartea Fizica povestită. După cum unii dintre voi știu poate, am absolvit 2 facultăți. Am făcut mai întâi facultatea de electrotehnică, iar apoi am făcut și facultatea de fizică, pentru că mi-a plăcut foarte mult fizica. După aceea am plecat în străinătate, unde am făcut un doctorat în domeniul fizicii stării solide, iar actualmente sunt cercetător într-o divizie de cercetare a unei companii. După cum vedeți, odată ce am făcut facultatea de fizică, am intrat în fizică experimentală. Atât la doctorat, cât și în cercetare am făcut foarte multă fizică experimentală. Eu însă am rămas cu această nostalgie a fizicii teoretice, pentru că de ce am vrut eu să studiez prima oară fizică? Am vrut să văd și eu pe ce lume trăiesc, ce e, dumne, lumea asta pe care trăim. De asta m-am apucat să fac facultatea de fizică și am descoperit că e o lume extraordinar de frumoasă și am vrut să aflu din ce în ce mai mult. Și atunci, în timp, chiar dacă am făcut fizică experimentală, am continuat să studiez fizică teoretică. Am făcut chiar cursuri de fizică teoretică la doctorat. Am citit cărți, am făcut calcule. Și în felul ăsta am descoperit această minunăție care este fizica. Eu compar studiul fizicii cu urcatul unui munte. Tot așa cum urcatul unui munte îți ia efort, la fel și studiul fizicii îți ia efort, pentru că trebuie să înveți foarte bine matematică, de exemplu. Matematica este limbajul naturii, așa cum ne spunea și Galilei. Eu am avut noroc, pentru că la general am avut un profesor foarte bun la matematică, profesorul Dragoș Constantinescu de la Vâlcea, și el m-a învățat să mă uit la matematică ca la un puzzle. M-a învățat să mă joc cu matematica, m-a învățat să mă bucur de ea. Și am avut mare noroc, pentru că astfel am învățat matematica cu mare plăcere și atunci când la facultatea de electrotehnică am citit cartea lui Richard Feynman, Fizica modernă, care e plină de ecuații, am putut să fac ecuațiile de acolo și le-am făcut cu plăcere. Și în felul ăsta am descoperit fizica prin matematică și asta m-a ajutat de-a lungul carierei mele și m-a ajutat să înțeleg natura lumii
fizica până la urmă prin intermediul matematicii. Lucrul acesta se vede și în Cartea Fizica Povestită pe care am scris-o. Cei care ați văzut cartea, ați remarcat că ea conține atât text, cât și căsuțe cu formule matematice. Căsuțele cu formule matematice sunt o urmă acestui drum al meu în fizică prin intermediul matematicii. Pentru că eu n-am scris această carte citind alte cărți de popularizare a fizicii. Nu, eu am scris această carte citând cursuri de fizică, făcând acele cursuri de fizică, făcând calculele, vrând să văd și eu care sunt, domnule, ecuațiile relativității. Uite, astea sunt. Care sunt ecuațiile teoriilor cuantice de câmp? Uite, astea sunt. Și de fiecare dată când am învățat ceva, am făcut mai întâi matematica, după aceea am încercat să înțeleg cu mintea mea ce reprezintă acea matematică. Deci cartea este de fapt o interpretare a ceea ce eu am înțeles cu mintea mea din acele ecuații. De aceea vă spuneam că studiul fizic este ca urcușul unui munte. Odată ce veți citi această carte sau poate că veți face ecuațiile din această carte, la sfârșit veți descoperi lucruri foarte avansate din fizică, așa cum este bozonul Higgs, pe care l-am menționat. Cumva vă veți afla pe vârful unui munte și de acolo veți reuși să vedeți lumea. Ați văzut cum se vede pe vârful unui munte? Se văd mai departe râurile, se văd dealurile, se văd casele și ai o viziune de ansamblu. Așa este când faci fizica și reușești să treci prin toată fizica. Ajungi pe vârful muntelui și acolo parcă îl găsești pe Einstein. Parcă te afli lângă Einstein și privești cu el toată această măreție, toată această frumusețe care este în cosmosul în care noi ne aflăm. Nu e asta extraordinar? Haideți să facem această călătorie împreună. Cartea Fizica Povestită are peste 20 de capitole și mai mult de 600 de pagini. Aici vedeți cuprinsul. Să trecem puțin prin cuprins ca să vedeți ce ne așteaptă. Primul capitol este cel de începutul astronomiei, despre el o să vorbim astăzi. Următorul capitol este despre mecanică, fundamentele mecanicii cuantice. O să discutăm despre atracție gravitațională, periodicitatea mareelor și alte lucruri din mecanica lui Newton. Urmează electricitatea și magnetismul. Ce e, domnule, electricitatea asta? De ce ne curentăm unii cu ceilalți? După care urmează electromagnetismul. Electromagnetismul e o teorie mai mare care încorporează atât electricitatea cât și magnetismul. Acolo o să vorbim despre ecuațiile lui Maxwell. Apoi însă vom trece către teoria relativității, pentru că electromagnetismul este o poartă către teoria relativității. Așa a reușit Einstein să-și construiască teoria. După ce vom mai face acest pas în capitolul 5, în capitolul 6 vom discuta prima teoria lui Einstein, teoria relativității restrânse. Vom discuta despre paradoxul gemenilor, despre dilatarea timpului, despre contracția spațiului, chestii extrem de interesante. Iar apoi vom trece la teoria relativității generale, o teorie și mai complexă, unde vedem că spațiul se curbează, timpul, tot felul de lucruri interesante. În capitolul 8 vom vorbi despre implicațiile teoriei relativității în astronomia modernă, deci va trebui să zicem ceva de undele gravitaționale, de radiația cosmică de fond, cât se poate într-o lecție, că fiecare din aceste subiecte este foarte vast. Apoi vom continua cu mecanica cuantică. Ce se întâmplă, domne, cu obiectele alea mici de tot? De ce pot ele să fie într-un loc și celălalt? Care de fapt este esența? Iarăși, nu o să pot să trec prin fiecare secțiune, dar măcar esența. O să vă povestesc. Urmează aspecte moderne ale mecanicii cuantice, principiul acțiunii minime și teoriile clasice de câmp. Asta e o chestie pe care mă gândesc dacă să o fac sau nu. Mă rog, e foarte interesantă din punct de vedere matematic și utilă pentru cei care, apropo, urmează ecuațiile din căsuțele matematice. Vom discuta apoi despre teoria cuantică a câmpurilor, electrodinamica cuantică, ce mai urmează? Consecințe ale electrodinamicii cuantice, fizica particulelor elementare, care sunt particulele elementare pe care le cunoaștem, barion, bozon și așa mai departe, cromodinamica cuantică. O să vedeți aici o poveste extraordinară la cromodinamica cuantică. Cum au reușit, domnule, să-și dea oamenii seama din ce sunt formați protonii? Că și protonii sunt formați din niște particule foarte mici care sunt quarci. Cum au reușit ei să-și dea seama că au 3 culori? Foarte frumos. Urmează interacțiunea electroslabă, care unește
interacțiunea electromagnetică cu interacțiunea nucleară slabă, iar apoi vorbi despre lucruri mai moderne, cercetări actuale în fizica particulelor elementare, da, vorbi despre inflație, supersimetrie sau ce vom apuca, că iarăși e un subiect foarte mare. Iar apoi nu cred că vom sfârși, în orice caz vom trece prin teoria corzurilor relativiste, în cele două variante ale sale, adică fără fermion și cu fermion, teoria supercorsilor, și cred că, uite, vom termina totuși cu acest capitol între cotidian și viitor, vom vorbi despre cum putem să găsim noi aceste chestii mici de tot, cum să zic eu, cum putem să găsim lucruri foarte avansate de fizică, cum putem să le recunoaștem în lucrurile din jurul nostru. Primul capitol se intitulează Începuturile astronomiei, iar prima secțiune, Limbajul naturii și limitele sale. Este de fapt o poveste a teoremei de incompletitudine a lui Gödel. Și am vrut să o pun pentru că am vrut să-mi reamintesc că eu, om, pe acest pământ, nu știu dacă voi putea înțelege vreodată tot universul. Teorema lui Gödel, de fapt, asta ne spune. Ne spune că dacă luăm un sistem matematic și sistemul matematic este corect, adică nu există contradicții, el nu poate să fie complet, atenție, complet. Deci în acel sistem matematic există întotdeauna o propoziție care nu poate să fie demonstrată. Ori matematica este la baza fizicii. Deci, cu alte cuvinte, cumva ascunse prin fizică, există și acolo niște propoziții care nu pot să fie demonstrate. Cu alte cuvinte, noi știm sigur, la ora actuală, că există întrebări la care sigur nu avem răspuns. Asta mi se pare extraordinar. A doua secțiune se intitulează Forma Pământului. Și de fapt de aici până la sfârșitul capitolului vorbesc despre un lucru care pe mine m-a fascinat. Cum lucruri care sunt extraordinare, cât de mare e Pământul, cât de mare e Luna, cât de departe este Luna, au fost descoperite de vechii greci cu 2000, poate chiar mai mult, 2500 de ani înainte. Cum a fost posibil, domnule, lucrul ăsta? Ei, cheia lor și cheia fizicii și cheia cercetării este că trebuie să te uiți întotdeauna după colț. Imaginați-vă, noi suntem aici pe Pământ și ne uităm la Lună. Putem noi să spunem cât de mare este Luna? Păi nu putem ca să spunem. Luna poate să fie mai mică și mai aproape, dar poate să fie și mai mare sau mai îndepărtată. Secțiunea despre forma Pământului, de fapt, despre asta este vorba. Cum au reușit vechii greci să-și dea seama că Pământul poate să fie ocolit, cu alte cuvinte, nu este infinit, că dacă ne uităm în față, noi spunem, păi mai este un deal, încă un deal, ni se pare că Pământul este infinit și plat. Lucruri care, apropo, da, se mai vorbește și astăzi. Ei, deci, cum putem noi să ne dăm seama dacă Pământul este finit? Ei, și este o chestie care, cumva, o vedem cu toții, dar de care nu ne dăm seama, și anume, mișcarea Soarelui de pe cer. Dacă vom calcula viteza acestei mișcări aparente, vom vedea că în fiecare oră Soarele face aproximativ 15 grade mișcare aparentă pe cer. Într-o zi, adică în 24 de ore, ne iese aproximativ 360 de grade. Dar 360 de grade este de fapt unghiul unui cerc întreg. Și atunci, bănuiala, numai puțin, dacă Soarele se deplasează cu această viteză timp de 24 de ore, atunci practic el ajunge în aceeași poziție. Oare nu înseamnă asta că de fapt Soarele ocolește Pământul? Cu alte cuvinte, Soarele e deasupra, intră undeva în depărtare sub Pământ, ajunge de partea cealaltă a Pământului, după care iese prin partea asta și ocolește Pământul. Așa trebuie să fie. Așa trebuie să fie, pentru că dacă mulțim 15 grade cu 24 de ore, obținem de fapt un cerc 360 de grade. Dacă Pământul poate să fie ocolit, cât de mare este? Cum să știu cât de mare este? Adică trebuie să mergi, tot un deal. Pe vremea respectivă, vechii greci nu ocoliseră Pământul, ca să poată să-și dea seama cât de mare este. Deci, vă dați seama, în principiu este foarte greu să-ți dai seama cât de mare este Pământul. Cu toate astea, unul dintre vechii greci, pe numele lui Erastotene, a putut să măsoare dimensiunea Pământului. Asta se vede în poza alăturată. Aici se vede Pământul și deasupra lui sunt două orașe. Alexandria, care apropo este un oraș în Africa, în nordul Africii, și Siene, care este un oraș pe același meridian, dar mai la sud.
Aici se văd și razele soarelui. Și se observă că dacă pământul este rotund, așa cum a presupus Erastotene, pentru că el s-a gândit, ok, pământul poate să fie ocolit, dar ce formă să aibă? Hai să iau un cerc, că e mai simplu și, așa cum spunea și Aristotel, cercul este forma cea mai perfectă. Se văd razele soarelui și se vede cum, la același moment al zilei, un băț aflat în Siene nu dă umbră, pe când un băț care se află în Alexandria dă umbră. Calculând dimensiunea umbrei în Alexandria și știind distanța între cele două orașe, Erastotene a putut să calculeze raza pământului. Nu e asta frumos? Vechii greci și-au dat seama că soarele ocolește pământul, dar în același fel și-au dat seama că și stelele ocolesc pământul. Stelele împreună cu toată bolta cerească parcă se rotesc în jurul pământului. Vedem asta noaptea când ieșim afară să ne simțim bine, vedem stelele, bolta cerească într-o anumită poziție, iar apoi peste 2 ore când ieșim din nou să luăm aer, domnule, toate stele sunt deplasate. Iarăși se vede foarte bine atunci când ai un telescop. Cei care cumpărăm un telescop pentru prima oară, îl punem pe o planetă, pe Jupiter să spunem, și vedem planeta Jupiter foarte bine acolo. După care mergem la prietenii noștri să le spunem, veniți repede, ia uite ce bine se vede planeta Jupiter prin acest telescop. Și prietenii vin, se uită prin ocularul telescopului și ce să vezi, Jupiter nu mai e acolo. Nu mai este, pentru că între timp stelele, planetele de pe bolta cerească s-au deplasat. Și atunci noi trebuie să ajustăm telescopul ca să vedem din nou planeta Jupiter și să le arătăm prietenilor. Ei, vechii greci știau lucrurile astea și se punea problema în felul următor. Dom'le, ai 2 posibilități în esență. Fie toată bolta cerească cu stelele, cu soarele, cu tot ce este, se învârte în jurul pământului, fie, așa cum ar fi mai natural, spuneam alții, pământul se învârte în jurul axei sale. Pentru că dacă pământul se învârte în jurul axei sale și bolta cerească stă pe loc, obținem același efect. Aparent, bolta cerească se duce în direcția opusă. Ei, noi știm astăzi că pământul se învârte în jurul axei sale. Și lucrul ăsta a fost acceptat de către fizicieni abia pe la anul 1600, abia cu Galilei. De ce însă? De ce însă? Pentru că asta ni se pare normal ca să fie așa. Pământul se învârte în jurul axei sale și stelele stau pe locul lor. De ce n-au acceptat vechii greci lucrul ăsta de la început? De ce au presupus ei că, domnule, pământul stă pe loc și stelele se vânt? Multă lume spune că din cauza îndoctrinării religioase, că, domnule, vezi, Doamne, ei erau îndoctrinați și, mă rog, au apărut Evul Mediu și oamenii n-aveau voie să gândească. Nu e adevărat, n-are absolut legătură cu asta. Are legătură cu un alt argument din știință, pentru că știința a fost cea care nu a permis, de fapt, acestui argument. Și anume, vechii greci s-au gândit în felul următor. Păi, domnule, dacă pământul se învârte în jurul axei sale, înseamnă că eu la suprafața pământului mă deplasez cu o anumită viteză. Cât este viteza asta? Se poate calcula. Și au putut să calculeze. Și e și ceva la genul 1500 de kilometri pe oră. Au stat și s-a gândit, păi nu mai știm, adică noi ne deplasăm cu 1500 de kilometri pe oră la suprafața pământului? Nu se poate, domnule, așa ceva. Păi uite, au spus alții, ce s-ar întâmpla dacă așa ar fi. Să spunem că arunc o bilă dintr-un turn mare, iar suprafața pământului se deplasează cu viteza de 1500 de kilometri pe oră. Păi până să ajungă bila jos, pământul merge înainte și practic bila trebuie să cadă undeva în spate. Distanța asta, pentru un turn de 20 de metri, este de 1 kilometru. Cu alte cuvinte, dacă arunc o bilă de la 20 de metri înălțime și o las să cadă, ea ar trebui să cadă cu 1 kilometru, cu 1 kilometru în spate. Ori asta nu se observă. Bila cade în același loc. Au stat și s-au gândit și au zis, dom'le, e un argument foarte bun. Dom'le, pământul nu are cum să se învârtă. Și așa a rămas. Deci, până la urmă, oamenii de știință n-au acceptat acest argument. Desigur, tot oamenii de știință și-au dat seama peste 1500 de ani că de fapt era invers și că de fapt pământul se învârte. Și cum se poate atunci, veți întreba, păi dacă se învârte pământul, de ce nu cade bila în direcția respectivă? Asta are de-a face cu ceea ce se numește conservarea impulsului. Să vă explic doar pe scurt. Ați văzut filmele acelea din al doilea război mondial când există avioane și avioanele lansează bombe. Și filmat din interiorul avionului se vede cum bombele cad una câte una drept în jos. Drept în jos. Pe de altă parte, dacă noi primim avionul de la depărtare,
vom vedea cum bombele care cad au întotdeauna o traiectorie parabolică, deci ele se deplasează în direcția mișcării, aproape sincron cu avionul. De ce? Pentru că, cu toate că noi le dăm drumul jos din avion, bombele capătă instantaneu și o viteză în direcția mișcării avionului. Și asta se întâmplă și atunci când vrem să dăm drumul la bila din turn. Noi dăm drumul la bila din turn. Pământul se învârte cu 1500 de km la oră, da? Dar în momentul când dăm drumul la bila din turn, bila capătă și ea aceeași viteză de 1500 de km pe oră în aceeași direcție. Și practic ea cade sincron odată ce noi ne deplasăm. Și aici pe pământ avem senzația că ea cade drept în jos. Ăsta este răspunsul găsit abia cu 1500 de ani după vechii greci. Următoarele secțiuni sunt despre dimensiunea lunii și distanța de la Soare la Pământ. Am menționat cât de greu este să spunem cât de mare este luna. Luna poate să fie mai mică și mai aproape sau mai mare și mai îndepărtată. Cum am putea să aflăm? Răspunsul stă să ne uităm după colț, așa cum a făcut Aristahus. În poza alăturată vedeți de ce s-a folosit el. Colțul la care s-a uitat. Este vorba de eclipsă de lună. Într-o eclipsă de lună, Soarele luminează Pământul, iar în același timp, Luna intră în umbra Pământului. Din cauza asta nu se vede așa de bine. În partea de sus se vede imaginea originală, ceea ce credea că se întâmplă la Aristarhus, iar în partea de jos vedeți de fapt ceea ce se întâmplă în realitate. În ambele cazuri însă, vedeți că Luna intră în umbră și străbate umbra. Și Aristarhus a putut să calculeze cât de repede străbate acea umbră. Și el și-a dat seama că de fapt, în cazul ăsta, Luna nu poate să fie decât de câteva ori mai mică decât Pământul. Cum știa că Pământul are 6000 de kilometri, a putut să afle și raza Lunii, care este de aproximativ 1500 de kilometri. Acum, dacă am aflat cât de mare este Luna, putem să aflăm și cât de mare este Soarele sau cât de departe este el? Desigur, doar că trebuie să ne uităm după colț. Dacă are colț, e bine, același colț la care s-a uitat și Aristarhos din Samos. Același Aristarhos din Samos. Vedeți imaginea alăturată. Aici se vede cum Soarele, Luna și Pământul formează la un moment dat un triunghi dreptunghic. Asta chiar se întâmplă în realitate atunci când Luna este la primul pătrar, pentru că atunci vom vedea Luna luminată exact pe jumătate, așa cum se vede și în figură. În acest triunghi dreptunghic cunoaștem deja o latură, care este distanța de la Lună la Pământ. Ca să rezolvăm triunghiul dreptunghic, așa cum învățam la matematică, trebuie să aflăm toate unghiurile. Ori, noi știm că un unghi este de 90 de grade, ne mai trebuie al doilea unghi. Și ăsta este exact unghiul pe care l-a măsurat Aristarhos, adică unghiul dintre Soare, Pământ și Lună. S-a uitat la momentul respectiv, când Luna era pe cer și era la primul pătrar. Domnule, unde e Luna? Păi uite acolo sus pe cer. Și Soarele unde e? Păi uite acolo sus pe cer. Care este unghiul dintre ele? Păi uite, 89, nu știu cât grade. Păi ia să-l pun eu aici. L-a pus acolo, a făcut calcule și a măsurat distanța între Soare și Pământ. Bine, unghiul ăsta de 89, ceva grade e foarte greu de măsurat, pentru că dacă unghiul ar fi de 90 de grade, triunghiul ăla dreptunghi ar fi foarte, foarte alungit și erorile ar fi foarte mari. În fine, a făcut erori, dar a obținut totuși distanța corectă de la Soare la Pământ cu o eroare de un factor de 2 sau 3, dacă nu mă înșel. Următoarele 3 și ultimele secțiuni din acest capitol sunt despre modelul planetar. Cu alte cuvinte, cum se mișcă planetele pe sistemul solar. Chestia asta a fost extrem de importantă în istoria fizicii, pentru că pe ea s-a bazat mai apoi Newton, pe ea s-a bazat mai apoi fizica. Și marea revoluție, de fapt, marea revoluție în fizică a început pe la 1500 cu Copernicus, cu Galileo Galilei, când ei au discutat despre acest sistem planetar. Și pe scurt, este și aici povestea. Povestea mea începe cu modelul lui Ptolemeu. Ptolemeu a fost un astronom pe la anul 100 după Hristos, care era interesat de mișcarea planetelor pe cer. Ma ce sunt alea planete? Noi dacă ne uităm pe cer o să vedem stele, așa cum vedeau și vechii greci dacă se uitau. Încă o dată, toate stelele se mișcă în jurul Pământului odată cu bolta cerească. Pentru simplificare, ca să înțelegem, o să revin la modelul actual, care este acela al Pământului rotitor. Deci în acest model al Pământului rotitor, noi ne învârtim cu Pământul, odată la 24 de ore, repede, da? Și bolta cerească stă pe loc. Dacă suntem în acest model, atunci trebuie să înțelegem că
toate stelele trebuie să fie în aceeași poziție. Numai că prin aceste constelații există unele stele speciale, pe care vechii greci le-au numit planete, adică stele mișcătoare. De ce? Pentru că ele se deplasează de la o constelație la alta. Da? Planeta Marte, de exemplu, începe la o constelație, merge mai departe, ajunge la o altă constelație, pleacă mai departe, ajunge la o altă constelație. Și chestia asta e extrem de specială, pentru că nu sunt decât câteva planete care fac lucrul ăsta. Asta a rămas în astrologie. De ce? Știți și voi, astrologii când vorbesc despre ce vorbesc? Păi, constelația cutare. Când te-ai născut? Păi, m-am născut în cutare. Constelația Săgetător. Și ce planetă era în constelația Săgetător când te-ai născut tu? Păi, planeta Jupiter. Păi asta înseamnă că... Bineînțeles, astrologia nu e corectă, asta știm cu toții, da? Dar ideea de bază rămâne. Ceea ce folosesc astrologii. Planetele se mișcă de la o constelație la altele. Iar Ptolemeu s-a întrebat, domnule, cum e cu mișcarea asta a planetelor și a studiat-o foarte bine. Și în poza alăturată vedeți cazul planetei Marte. Vedem aici bolta cerească cu constelațiile. În centru avem încă o dată Pământul rotitor și observăm că planeta Marte trece de la o constelație la alta și revine în aceeași constelație după 2 ani. După 2 ani. În plus însă, planeta Marte mai are o așa numită mișcare retrogradă. Adică ea merge înainte, după care se oprește, se întoarce înapoi în constelație, după care iarăși continuă în direcția respectivă. Ce-i, domnule, cu mișcarea asta retrogradă a planetelor? De fapt, ce-i cu mișcarea tuturor obiectelor de pe cer în constelații? Că și Soarele se mișcă printre constelații. El a pus toate lucrurile pe hârtie, iar rezultatul este modelul lui Ptolemeu, care este reprezentat în această poză. Ce vedem în această poză? Păi, în esență, vedem Pământul, iar spun modelul nostru simplificat, Pământul rotitor, el se învârte odată la 24 de ore. În depărtare avem, să spunem așa, constelațiile. Și printre constelații se mișcă planetele, adică stele mișcătoare. Marte, Saturn, Jupiter. Se mișcă și Soarele, că și Soarele se mișcă printre constelații. Soarele îi ia 1 an, lui Marte îi ia 2 ani de zile și așa mai departe. În plus însă, planeta Marte are și o mișcare retrogradă, e când înainte, când înapoi. Și Ptolemeu a reușit ca să modeleze această mișcare retrogradă cu ceea ce l-a numit un epiciclu. Și vedem aici reprezentarea unui epiciclu. Ce a făcut până la urmă Ptolemeu? A luat toate planetele, le-a modelat foarte bine și a reconstruit sistemul solar ca un ceasornicar. Și în felul ăsta a descris cum fiecare planetă are câte un epiciclu, are câte o mișcare, durează atât și așa mai departe. Și acest model al planetelor, acest model al sistemului solar, a fost folosit până la anul 1500. Pe la anul 1500 a apărut un alt astronom, care s-a numit Copernic. Și Copernic era interesat și el de mișcarea planetelor. Numai că el a avut o idee extrem de năstrușnică. S-a uitat la mișcarea retrogradă și a zis, domnule, ceva, eu pot să modelez mișcarea asta retrogradă cu totul altfel, presupunând nu că toate stelele și toate planetele se mișcă în jurul Pământului, ci că de fapt toate planetele, inclusiv Pământul, atenție, inclusiv Pământul, se mișcă în jurul Soarelui. Cum? Iată în poza alăturată de fapt ce a făcut Copernic. Poza alăturată descrie mișcarea retrogradă în cazul planetei Marte. El spune așa, domnule, zice, Pământul este o planetă de fapt, ea se învârte în jurul Soarelui. Atenție, la 1 an de zile, nu vorbim de mișcarea de rotație a Pământului în jurul axei proprii, dar o dată pe an Pământul dă ocol Soarelui. Odată la 2 ani de zile și Marte dă ocol Soarelui. Numai că Marte merge mai încet decât Pământul. Asta e o regulă generală. În general, planetele care sunt mai aproape de Soare se mișcă cu viteze mai mari. Asta face ca Pământul, când trece pe lângă Marte, să aibă o chestie extrem de ciudată. Adică noi ne uităm la Marte, vedem cum Marte se deplasează în față, numai că la un moment dat Pământul trece pe lângă Marte, datorită vitezei mari, îl depășește și pentru un moment scurt, avem senzația că Marte o ia înapoi. După care, dacă ne uităm pe cer, vedem cum Marte merge în continuare înainte. Cu alte cuvinte, a spus Copernicus, mișcarea retrogradă nu este un rezultat al epiciclului, ci el este de fapt un rezultat a faptului că toate planetele se învârt în jurul Soarelui, că Pământul nu este în centrul Universului. De aici a început toată revoluția, ca să spun așa, în fizică. Ceea ce mă fascinează pe mine însă e altceva.
Pentru că dacă te uiți la cât de bine a reușit să modeleze datele Copernic, datele experimentale nu erau fitate sau potrivite, să spun așa, mult mai bine decât ce făcea Ptolemeu. Cu alte cuvinte, modelul ăsta nou al lui Copernic reușea să explice tot atât de bine mișcarea planetelor pe bolta cerească, precum explica și modelul lui Ptolemeu. Cu toate astea, însă, modelul lui Copernic era mai simplu. Pentru că, vedeți, nu mai sunt epicicluri. Iar în fizică, asta e foarte important, pentru că în fizică funcționează de obicei acel bridge al lui Occam, Razor's Occam, care spune așa: dacă două lucruri explică realitatea și sunt diferite, de obicei cel adevărat este cel mai simplu. Iar în cazul de față, modelul lui Copernic este mai adevărat, nu pentru că explică mai bine datele, ci pentru că este mai simplu. Cel care a reușit să modeleze foarte bine, să fiteze foarte bine pozițiile planetelor pe cer, a fost Johannes Kepler. Johannes Kepler a trăit în anul aproximativ 1600, adică puțin după Copernic. Și el a avut o colaborare cu un astronom danez, pe care îl chema Tycho Brahe. Acum ce se întâmplă? Tycho Brahe era un om foarte bogat, avea chiar o insulă a lui. Și se spune că pe acea insulă era puțin tiran. Lăsând însă asta la o parte, el a reușit să construiască cel mai performant observator astronomic al acelor timpuri. Îl vedeți în poza alăturată. Remarcați aici că nu se vede niciun fel de telescop, pentru că pe vremea respectivă nu se descoperiseră încă telescoapele. Se vede însă o gaură mică în partea din stânga sus și se vede astronomul în partea din dreapta jos, care trebuie să se uite la stele prin acea gaură mică, să culiseze aparatul în sus, jos, stânga, dreapta și în felul ăsta să afle poziția stelei sau a planetei. Pentru că asta a făcut Tycho Brahe. A măsurat pozițiile planetelor cu o precizie nemai întâlnită. După asta însă a murit. Datele respective au rămas la Kepler. Și Kepler s-a gândit: domnule, cum aș putea să fitez, cum aș putea să văd eu care e cel mai bun model pentru sistemul planetar? Oare este cel al lui Ptolemeu? Oare este cel al lui Copernic? Și a încercat cât a putut el de bine. A muncit și a trecut prin toate tabelele matematice, pentru că pe vremea respectivă nu erau calculatoare. Tot trecea prin tabele matematice și spunea numărul ăsta, cosinus ăsta, nu, hai să încerc asta, alt tabel, tot nu ieșea. El între timp își dăduse seama că, domnule, orbita nu este un cerc, așa cum spunea Copernic, nu este un cerc perfect, ci trebuie să fie un cerc turtit. Dar ce formă matematică are acel cerc turtit? Asta nu știa. Și tot umblând el prin tabelele respective ajunge la un număr. Și numărul ăla era 1,00429. Și în momentul ăla îi pică fisa, zice: Păi numărul ăsta l-am găsit într-un alt tabel. S-a uitat repede în tabelul respective și orbita trebuie să fie o elipsă. No, ce vreau să zic cu chestia asta? Vreau să zic așa că oamenii de știință muncesc foarte, foarte mult. Nu este așa că îți vine dintr-o dată ideea asta. Adică Kepler, când a văzut numărul respectiv, n-a înțeles imediat că orbita trebuie să fie o elipsă. El mai văzuse numărul respectiv în alt tabel. Și în felul ăsta și-a dat seama, folosind tabelele respective, că trebuie să fie o elipsă. Așa este în știință, muncești foarte mult, nu-ți vine ideea nici în primul an, nici al doilea, nici al treilea an și la un moment dat îți aduce aminte de ceva care ai întâlnit cu mulți ani înainte și pui lucrurile la loc. Ei, asta a făcut Kepler. Și Kepler a reușit asta foarte bine, a demonstrat că orbita planetei este o elipsă. Iar apropo, o elipsă o puteți construi și voi cu ajutorul unui creion, cu ajutorul unei fire de ață, așa cum se vede în poza alăturată, în care se așează ața fix între punctele S și S', se trage de ață cu ajutorul unui creion, iar apoi se desenează în jurul celor două puncte o elipsă. Asta este o elipsă. O elipsă, de fapt, este locul geometric al acelor puncte care au o sumă a distanțelor constantă. În fine, iată-ne ajungi la sfârșitul acestei prime lecții din seria noastră Facem fizica de acasă, în care împreună trecem prin fizica povestită și discutăm despre toată fizica fundamentală, de la mecanica cuantică la teoria relativității. Dacă v-a plăcut, vă rog să dați chiar acum subscribe. Uite, aștept, trebuie să fie un buton pe undeva pe aici. Glumesc, desigur. Vă invit iarăși ca să citiți și cea de-a doua mea carte, O călătorie prin univers, Astrofizica povestită, dedicată copiilor de peste 10 ani sau mai mari de 10 ani. Mă găsiți pe Instagram, mă găsiți pe Facebook și cel mai important, mă găsiți și pe Discord.
Aici aveți programul canalului nostru de Discord, discord.gg/presura. Și vedeți că în fiecare seară de la ora 8 avem foarte multe dezbateri pe diferite teme. Vă așteptăm întotdeauna. Dacă intrați pe Discord, pe canalul de audio și mă găsiți acolo oricând, puteți să-mi puneți întrebări. Oricând sunteți invitați să participați la dezbateri. Acum însă e momentul să intrați pe Discord, pentru că vă intru și eu acum pe Discord, vă aștept pe canalul de audio cu întrebări despre această lecție de fizică. Acolo voi avea și o mică transmisie live în așa fel încât să mă vedeți. Deci vă aștept chiar acum pe canalul de Discord, pe canalul de audio dezbateri. Nu uitați, o să înregistrez video, o parte dintre răspunsuri și ele vor apare în video următor. Deci, întrebarea voastră are șansă să apară pe YouTube data viitoare. Haideți acum pe Discord!